Pretutindeni în Sfânta Scriptură este vorba de sfințenie când se referă la căsătorie. Zice Scriptura că nunta este sfântă, căsătoria este sfântă. Despre Maica Domnului zice că este Biserica lui Hristos. Sfințenia aduce pace, liniște. Șoapta iubirii aduce liniștea ca taină a iubirii veșnice. Tăcerea este limba veacului ce va să fie. Mirele și mireasa vorbesc între ei atinși de dragoste prin cuvinte pline de o tăcere tainică. Harul Duhului Sfânt se așează numai în inimi senine, netulburate, ca în iubirea celor doi să se reverse iubirea lui Dumnezeu. Cuvântul Evangheliei este iubire și când Dumnezeu vorbește, omul tace, ascultă. Dumnezeu le vorbește mirilor de răbdarea necazurilor, de curăția vieții, de castitate, de ordine firească, ordine în care bărbatul propune, femeia acceptă sau nu acceptă, dacă ordinea vine de la Hristos prin bărbat, altfel nu. Preacurata Fecioară Maria a acceptat în mod liber să jertfească trupul și sângele lui Hristos, oferindu-i curăția fecioriei sale, feminitatea sa, dar mai apoi a primit o dublă răsplată, maternitatea și pururea fecioria. A cunoscut finalitatea feminității, maternitatea, fără să-și piardă fecioria, însă pentru dăruirea sa, pentru abnegația, devotamentul său față de Dumnezeu. De aceea a devenit Fecioara mamă, născătoare de Dumnezeu, preoteasă a vieții. Așa este și mireasa, o preoteasă a vieții. Cu asemănarea jertfeliciei Maicii Domnului trebuie să trăiască orice fecioară, ori tânără soție sau mamă. De altfel, Maica Domnului este model viu și pentru bărbat, nu numai pentru femeie.